Vă salut, dragii mei, bine ne-am regăsit din nou pe acest canal de YouTube. Revenim asupra acestei cosituri cu discul ăsta modificat cu două cuțite. Acum am ajuns la perfecțiune, deci cuțitele trebuie să fie nu mai mari de 3 cm lățime și să nu treacă mai mult de 2-3 cm de la disc către vârful la cuțit. Cuțitele astea sunt făcute dintr-un disc de pânză de gater. Ca și grosime e vorba de vreo 2 mm jumate. Avem două șurupuri de 10 cu piulițe puse, polizate cu o perie de șmilger ca să nu încurce la iarbă, sudate și polizate piulița. Ca și găuri, am folosit găurile originale a acestui disc, da? Deci se poate da pe centru frumos, să aliniază, să pune exact în găurile. Am folosit un disc din ăsta cu găuri. O să-i facem proba și o să vedeți că o să meargă foarte bine. Deci, după cum ați văzut, se mișcă foarte bine bătrâna cositoare Fustec, pe care v-am prezentat-o eu mai de mult. Cred că are vreo 8 ani cositoarea asta și n-am avut probleme cu ea decât cu... A fisurat un pic rezervorul acolo, l-am lipit cu poxipol și i-am dat înainte. Merge foarte bine. După cum vedeți, aceste două cuțite nu este o invenție făcută de mine, e copiată după discul ăla de la cositoarea de la tractor care se învârte cu cuțite din astea, la fel ca și aici. Dar tot secretul e să nu fie foarte late, să nu fie foarte lungi și să fie bine polizate, după cum ați văzut, ca să nu agațe iarba. Uitați, nu agațe niciun pic de iarbă. Deci merge foarte bine. În momentul în care lovește, cuțitul se dă pe spate și nu se întâmplă nimic. Dar în momentul în care le-am făcut lungi și atinge aici, deci să ținem cont ca să nu atingă nici aici
la baza discului, deci unde vine planșa asta a cositorii aici. Deci asta e tot secretul. A atins, s-a dat pe spate. A atins, s-a dat pe spate, poate să și rotească, revine înapoi din inerție, din turație, cuțitele își revine la loc. Deci asta e toată treaba. Deci cum ați văzut, facem economie de fir. Cositoarea merge mult mai lejer. Într-adevăr, eu am forțat un pic, dar nu se întâmplă nimic. Terminăm foarte repede aici, a durat foarte puțin. Nu știu cât a durat, un minut poate. Deci, cositoare protejată, economie de fir, obligatoriu ochelari. Să nu ia vreo piatră, ceva, un lemn și atunci poate să sară. Protejăm ochii și atât. Abonați-vă la canal, dați un like și stați aproape că mai avem de prezentat și alte chestii importante. Sănătate!